în Austria este în acest moment în legătură directă cu noi via Skype. Bună seara, vă spun, domnule doctor. În contextul creșterii rapide a numărului de noi infectări și cu o rată a vaccinării de peste 60%, cancelarul Austriei a amenințat pe cei nevaccinați cu posibile restricții dure, cum ar fi să iasă din case doar cu un motiv bine întemeiat. Despre ce alte restricții ar mai fi vorba? În primul rând vreau să vă spun că noi în Austria ducem o viață aproximativ normală, pentru că măsurile de prevenție au fost luate încă din vară. Adică, încă din vară, noi nu am intrat niciodată la restaurant sau pe terasă fără să prezentăm certificatul verde. Nu am mers la stadion fără să prezentăm certificatul verde, iar copiii nu au mers la școală fără să fie testați. Copiii mei, 12 și 14 ani, sunt și vaccinați și totuși au fost testați la intrarea la școală. Acum, în 15 septembrie, Guvernul Austriei a prezentat un plan de măsuri vis-a-vis de restricțiile care urmau să se implementeze în funcție de numărul paturilor ocupate la ATI cu cazuri COVID. În momentul de față suntem la sub 15%. Dacă se va atinge nivelul de 33%, într-adevăr, în plan există un lockdown pentru nevaccinați. Un lockdown așa cum a fost prima dată. Dar dacă mă uit la ceea ce se întâmplă în România, încă de la începutul lunii octombrie, acest prag a fost depășit de foarte multă vreme. Deci, numai prin vaccinare poți să ai o viață normală, atât pentru tine, dar și pentru cei care au nevoie de spitale, care au nevoie de un sistem de sănătate, care au nevoie să se trateze. Nu există numai COVID în lumea asta. Oamenii mor și de alte boli. Dacă le blocăm spitalele cu COVID-ul, vă gândiți câți oameni mor acasă în liniște. Da, în pofida creșterii semnificative a numărului de noi infectări cu coronavirus, situația din secțiile de terapie intensivă, așa cum ați precizat-o și dumneavoastră din spitalele austriece, a rămas în mare măsură cât se poate de stabilă acolo. La ora actuală înțeleg că sunt peste 200 de pacienți cu COVID care sunt tratați în ATI în întreaga țară. Dacă acest număr va crește însă la 600, s-ar ajunge la scenariul în care vor fi impuse restricții masive de circulație, înțeleg, pentru toate persoanele neimunizate și poate ar mai fi de spus celor care ne privesc și că guvernul de la Viena a hotărât recent că angajații din multe domenii trebuie să fie obligați începând cu 1 noiembrie să prezinte la locul de muncă certificatul de vaccinare, dovada că au trecut prin boală sau să se testeze în mod regulat. Iar în cazul în care numărul pacienților de COVID de la ATI va depăși 400 în Austria, nu vor mai fi acceptate la locul de muncă testele rapide, ci doar cele PCR. Vreau să-mi spuneți cum se raportează austriacul obișnuit la toate aceste măsuri care nu sunt neapărat prietenoase. Să știți că austriecii ascultă de autorități, pentru că în istoria lor s-a dovedit că dacă fac acest lucru este bine pentru ei. Din păcate, în România, politicienii și autoritățile nu au avut întotdeauna cea mai mare credibilitate. Și uitați că s-a întâmplat ca în povestea Petrică cu lupul. Acum au spus adevărul și oamenii nu i-au mai ascultat. În Austria, în afară de vaccinare, și s-a ajuns la 73% din populație eligibilă și 62% din populația totală, totuși Austria testează foarte mult. 350.000 de teste gratuite sunt făcute în fiecare zi, iar certificatul despre care vă vorbeam, certificatul verde, este implementat încă din luna iunie-iulie. Nu au așteptat să vină valul 4 până când se ia măsuri. Mai mult decât atât, la școală, să știți, că nu intri dacă nu ești testat. Și mă întreb acum, în România e bine că s-a prelungit vacanța, dar oare se organizează o testare astfel încât să nu mai intre nici profesori și nici elevi nevaccinați și netestați? Da, domnule doctor, dacă vreți să-i răspundeți. Deci aici are dreptate. 350.000 de teste pe zi gratuite în Austria. Aici noi am mers pe testele salivare pentru școli, cu screening de 2 ori pe săptămână. Achiziția este în curs și astăzi chiar s-au făcut documentele pentru alocarea fondurilor. Deci îl dau dreptate dânsului că la școală trebuie un screening. Știți bine că pe testele obișnuite, gen antigen sau PCR, unde trebuiai să iei probă de la nas sau care era mai agresivă, deci nu s-a dorit, părinții n-au dorit. Noi am mers pe linia Franței, care a implementat screening-ul cu testele salivare și în mod normal sperăm că la momentul în care se termină această vacanță să avem primele teste, să înceapă screening-ul în școală.
Și atunci asta e o soluție care este normală și care atunci o să crească numărul testelor masiv în România. Ce înseamnă Pentru că masiv? Unde vom ajunge? din momentul în care vom testa de 2 ori pe săptămână copii, care sunt totuși milioane în școală, vă dați seama că numărul testelor va crește semnificativ. Dar toată asta, cum se spune, trebuie organizat, trebuie să știi cum îl faci, iar testul cu salivă nu-ți trebuie cadru medical să-l facă, pe cât testele celelalte, în România cel puțin reglementarea este că va trebui să fie făcut cel puțin de un asistent medical, chiar dacă alte țări au acceptat să facă și alte categorii de personal. Domnule Popescu. Da, este foarte bine că se întâmplă, chiar și în al 12-lea ceas acest lucru trebuie să se întâmple, dar încă o dată, măsurile luate tardiv nu trebuie să ne sperie. Și îl salut pe domnul doctor Arafat, cu care mă cunosc de peste 15 ani. Și bună seara! Vă rog, domnule doctor, bună seara, să nu vă temeți de reacțiile care ar putea să apară. Pentru că și aici în Austria au fost reacții de stradă inițial. Dar oamenii au înțeles că dacă intri cu certificat verde, în cele din urmă business-urile lor nu se vor mai închide. Adică degeaba... Da, ați menționat un lucru foarte interesant, domnule doctor, puțin mai devreme. Oamenii de acolo au încredere în autorități. Aici lipsește această încredere și s-a demonstrat în studiile care s-au dat publicității, domnule doctor, în ultima vreme. Aici, dacă îmi permiteți, nu este momentul să discutăm, dar a fost ajutată foarte mult această lipsă de încredere. La începutul pandemiei, toate sondajele arătau că populația are încredere foarte mare în ce fac autoritățile. Ce s-a întâmplat între timp? Haideți să întrebăm unele televiziuni, haideți să întrebăm poate unele persoane politice, poate și unii haideți medici. să întrebăm unii care au dărâmat orice măsură care s-a făcut pe linie juridică și tot ce au făcut-o praf. Și cu asta am terminat. Noi am început prin a da înapoi amenziile la cei care au încălcat regulile. Și după, îmi pare rău să o zic, haideți să o recunoaștem. Adică cei care au stat acasă la începutul pandemiei au fost cei care au stat acasă și au suportat, cei care au încălcat regulile au primit banii înapoi, că noi am zis în România că nu critic pe nimeni, dar asta e abordarea. Amenda e prea mare. Pe amendă, să spună și domnul doctor, care e amenda la un restaurant care se găsește la el cineva care n-are certificat printr-un control? În Franța e 40.000 de euro. Se închide business-ul, domnul doctor. Se închide acolo. Business imediat, dar să știți că la dar poate angajații acelei industrii, totuși, domnule doctor, sunt și ei la rândul lor vaccinați, testați, verificați? Asta este alt aspect. Eu ce vreau să spun că reducerea încrederii în autorități în timpul pandemiei a fost realizată în mod haideți să o zicem clar, în mod intenționat, țintit, continuu, prin diferite atacuri pe mai multe căi. Poate unele nu știau unde se va ajunge cu ele, dar când fiecare zi ieși și spui, măsura aia nu-i bună, de ce au luat măsura aia? Măsura aia nu e așa. Oricât să explicăm, dacă toată lumea vine, în loc să mergem să tragem în aceeași direcție, fiecare trage într-o parte. Omul de rând, normal că pierde încrederea. Dacă vezi că ai luat o măsură și măsura asta e dărâmată în 2 secunde undeva și nu înțelegi logică că această măsură a fost luată. Și contestată chiar și de medici, domnule doctor, de cele mai multe ori, prezenți la televiziunile de care vorbeați puțin mai devreme. Medici. Deci, uitați-vă aici, eu salut ce a făcut Colegiul Medicilor recent, că o să ia măsuri, dar eu știu că unii medici au participat foarte bine la scăderea încrederii în autoritățile statului. Bun, și vă pentru că când acum... îți iese un medic și combate, adică eu mă aduc aminte de cel puțin 2-3 situații în care unii medici au ieșit și au zis că asta nu este o pandemie, că de ce ne trebuie coordonare, că de ce ne trebuie asta, că nu ne trebuie nimic, că va trece. Și chiar după ce am aflat mai mult despre acest virus, au continuat să încurajeze oamenii să nu se vaccineze. Continuă și acum, domnule doctor, asta. Da. Pe atunci, asta este problema noastră. În Austria sunt convins că așa ceva nu îl vedeați pe linie oficială. Domnule doctor Popescu, mai am o singură întrebare la dumneavoastră. Ce fel de restricții sunt valabile în acest moment în Austria? În primul rând, eu nu le-aș spune restricții, ci le-aș spune măsuri de prevenție, atât pentru cei care sunt vaccinați, să nu transmită, dar să nici nu primească boala. Noi avem mască FFP2 în majoritatea locurilor publice de multe luni de zile. Obligatorie masca FFP2? Este obligatorie, se găsește peste tot. Statul a contribuit astfel încât ele se găsească la un preț decent de 50 de cenți.
În Austria, așa cum vă spuneam, nu poți să intri nicăieri în spațiile închise dacă nu ai certificat verde și, foarte important, în funcție de aglomerație, la un moment dat certificatul verde nu mai este acceptat cu test, ci numai cu vaccinare. Iar astăzi, pentru că este ziua Austriei, pentru că este ziua Austriei, 26 octombrie, vreau să vă spun că președintele Van der Bellen a făcut un gest extraordinar. A deschis Palatul Prezidențial și l-a transformat în centru de vaccinare și pentru cei care urmau să se vaccineze la el s-a oferit, președintele, să le fie ghid. Și să știți că politicienii pot să dea un semn de genul ăsta și mă bucur foarte mult când văd că în al 12-lea ceas românii au început să se vaccineze. Nu uitați, chiar și la 14 zile după prima doză, riscul de spitalizare și deces scade la jumătate. Așa este. Iar la 14 zile după schema completă, el scade de aproape 20 de ori. Oameni buni, protejați-vă și protejați pe cei dragi. Nu vă mai luați după cei care încearcă să capitalizeze și să se bage în seamă pe Facebook sau Apropo de capitalizare, domnule doctor, și pentru că ați ajuns aici, în contextul dezbaterilor aprinse care au fost și în societatea austriacă privind vaccinarea și măsurile antipandemie, înțeleg că a apărut un nou partid antivaccinist care se traduce cumva oameni, libertate, drepturi fundamentale, dacă nu mă înșel. A intrat în Parlamentul landului Austria Superioară și a obținut 6% la alegerile regionale. Și v-aș întreba, tot cu scenarii conspiraționiste și microcipări, defilează antivacciniștii oficial de acolo? Da, toți au aceeași schemă care vine de pe Facebook și sunt hrăniți la fel, dar să știți un lucru, extremismul niciodată nu supraviețuiește, nici măcar în România. Nu vreau să vă aduc aminte de ce s-a întâmplat în România în ultimii 10-20 de ani, dar ei se ridică și cad. Eu cred că extremiștii din România, chiar și din Parlament, s-au ridicat pe valul pandemiei și vor cădea odată cu stingerea acesteia. Mulțumesc tare mult pentru intervenția dumneavoastră la tema zilei în această seară.